Marinelo adu berea la băiatul că se usucă gâtleaja. Bă, eu de mic am învățat cum să fii bărbat. Așa că din toată sărăcia mea, diseară îl iau pe găinarul ăla de Marinică și merem la Ciordales des motorbină. Tu-ți gurița mătii. Mă, fraiere, de ce ai intrat în mine? Că sunt șmecher și am valoare. Taci naibii de pitic, nu vezi că și mașina e mai înaltă decât tine, în fine să plătești toată dauna. Lasă că-ți plătesc eu una după ceafă. Dă-te, bă, boschetare! Bă, Marinică, să mă sugi la coaie. Ce-ai pățit, vericule, iar te-a bătut femeia? Hai că vreau să facem o combinație match-money. Bă, prostule, mergem după un tirist și îl ardem la pauză, dacă tragem pe dreapta 100 de kg e giugiuc. Hai că merge treaba, ne facem cu 100 de bastoane ca popa. Futus Dumnezeu, mă, de gândaiu. Fugi, vericule, că ne sparge ăsta! Marinică, ai făcut o lată, era să plecăm cu țestele sparte. Oricum poate am luat și noi măcar jumătate de butoi. Bă, Giolgă, unde e butoiul? Nu știu, vericule, cred că l-am pierdut. Aoleu, ce pârnaie ești, bă, Marinică, să mă piși pe șmecheriile tale. Hai cu un subscribe masiv să moară băjeții mei.